Sunt mândră să lucrez la o firmă de o asemenea importanță și anvergură ca Ford și sunt mândră că acest model nou B-Max este fabricat la noi și doar la noi, dintre toate fabricile Ford. Ford a adus un nou mod de lucru. Suntem o familie foarte unită, nu contează că sunt nemți, sunt turci, sunt Fordul, e o familie. Sunt recunoscător că am fost selectat, instruit și perfecționat să lucrez într-o secție dotată cu utilaje de ultima generație. Vrem ca acești tineri care lucrează astăzi aici să poată să fie mândri, pentru că produsul care se face astăzi la Craiova este unic. Distinguished guests, Mr. President, good afternoon and welcome to the Ford Romania plant here in Craiova. Doamnelor și domnilor, distinși oaspeți, domnule președinte, bună ziua și bun venit la uzina Ford Romania aici în Craiova. I am Jan Gijzen, President of Ford Romania and responsible for this facility. Eu sunt Jan Gijzen, președintele Ford Romania, persoana responsabilă pentru această uzină. We are here today to celebrate an important milestone for Ford Romania, the start of volume production of the new Ford B-Max. Suntem aici azi pentru a celebra un important moment pentru Ford Romania, începutul producției noului Ford B-Max. Ladies and gentlemen, allow me to dedicate this great achievement to each and every employee at Craiova involved in the launch of the new B-Max. Doamnelor și domnilor, permiteți-mi să dedic această mare reușită fiecărei persoane din Craiova implicată în lansarea noului B-Max. And this is not only those of us here in the building. Isn't that right, Angela? Și aici nu mă refer doar la cei prezenți în această clădire. Nu-i așa, Angela? E corect, Jan. Și bună ziua la toată lumea. Sunt Angela Alexander, director de resurse umane aici la Ford Romania. Și atmosfera astăzi este nemaipomenită. Suntem atât de nerăbdători să sărbătorim această zi specială împreună. Evident, suntem foarte mândri că am contribuit la transformarea spectaculoasă a uzinei noastre. Și în acest moment am foarte multe emoții. Pentru mine este o onoare și un privilegiu să fiu un membru al acestei echipe puternice din Craiova. Mulțumesc tuturor din suflet! Acum revenim la tine, Jan, și o zi plăcută în continuare la noi. Mulțumesc, Angela. Thank you everybody over there as well for your contribution in helping to make this a great day. Mulțumesc, Angela. Mulțumesc de asemenea celor prezenți acolo pentru contribuția voastră în a face această zi una minunată. Speaking of the new Ford B-Max, we are actually building the Job 1 car right now. Pentru că tot vorbim despre noul Ford Max, de fapt noi construim mașina chiar acum. Please join me in welcoming John Fleming, Executive Vice President, Ford Motor Company,
global manufacturing and labor affairs. Acum vă rog, alăturați-vă mie în a ura bun venit lui John Fleming, vicepreședinte executiv la Ford Motor Company, producția globală și afacerile muncii. Mr. President, ministers, Mr. Tariciano, distinguished guests, Ford employees, ladies and gentlemen, bună ziua! Domnule președinte, miniștri, domnule Tăricianu, distinși oaspeți, angajați Ford, doamnelor și domnilor, bună ziua! I have to say that I am really delighted to be with you here today to celebrate the start of volume production here at Craiova. Trebuie să vă spun că sunt încântat să fiu astăzi alături de dumneavoastră pentru a celebra începutul producției de vehicule în masă la Craiova. From the beginning of this project, our goal was to transform Craiova into a truly world-class manufacturing operation, and I have to tell you as I look around, we've achieved that objective. Încă de la începutul acestui proiect, scopul nostru a fost să transformăm Craiova într-o adevărată operațiune de producție de nivel mondial, iar acest obiectiv a fost mai mult decât atins. So to all our special guests and all of my Ford colleagues, thank you very much for your time this afternoon and for sharing in this very special day for Ford Craiova. Așadar, tuturor oaspeților speciali și colegilor mei de la Ford, vă mulțumesc pentru timpul acordat în această după-amiază și pentru că ați împărțit alături de mine această zi foarte specială pentru Ford Craiova. Thank you. So how are we doing building the car? How's the B-Max going? Deci cum merge construcția B-Max, băieți? Okay, it now gives me great pleasure to introduce to you one of Ford's biggest and longest standing partners in our Craiova project, the President of Romania, Mr. Băsescu. Iar acum îmi face mare plăcere să vi-l prezint pe unul dintre cei mai mari prieteni și de lungă durată parteneri în proiectul Craiova, președintele României, domnul Traian Băsescu. Dear Mr. Fleming, dear Mr. Odell, dragi muncitori de la Ford Craiova, I have the feeling of being part of Ford team. On the end of the day, we start to think together about this project. We succeed to pass the difficulties. We succeed to pass the contradictions which sometimes take place, but on the end, we succeed to celebrate today the beginning of production of one of the most modern cars on the world. Eu vreau să mulțumesc tuturor salariaților de la Ford Craiova. Vreau să le mulțumesc cu anticipație și celorlalți care vor veni până în anul 2014, când uzina va ajunge la circa 6.000 de muncitori. Am convingerea că proiectul va fi un succes și pentru că nu poți proba altfel decât prin fapte credința ta, vreau să vă spun că vreau să fiu cel care cumpără prima mașină produsă la Ford. Vă mulțumesc! Thank you, John, and thank you, Mr. President. Mulțumesc, John, și mulțumesc, domnule președinte. Well, it looks like we are getting close to finishing
the Job 1 B-Max. Se pare că ne apropiem de finalul construirii primului B-Max. It is my pleasure now to invite on stage the Chairman and Chief Executive Officer of Ford of Europe, Stephen Odell. Doamnelor și domnilor, este plăcerea mea să invit acum pe scenă pe președintele și directorul executiv al Ford Europa, Stephen Odell. Mr. President, ministers, distinguished guests, and our own Ford employees, ladies and gentlemen. Domnule președinte, miniștri, distinși oaspeți, angajați ai Ford, doamnelor și domnilor. Thank you all for being here today to share in this historic day. Vă This is a mulțumesc. great day for Ford Motor Company, wait for it, and our Craiova manufacturing facility and for Romania. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici să împărtășiți această zi istorică. Aceasta este o zi mare pentru compania Ford, iar fabrica de la Craiova, pentru fabrica de la Craiova și pentru România. We believe the Craiova built B-Max will be a great success in the European market. Noi credem că B-Max-ul construit la Craiova va fi un mare succes pe piața europeană. And I'd like to add my own thanks to all our partners in this project who have helped us to reach this stage. Mr. President, ministers, and the local authorities here in Craiova. And I want to thank you and your predecessors for your support. Acum, aș dori să mulțumesc tuturor partenerilor noștri în acest proiect care ne-au ajutat să atingem acest nivel de dezvoltare astăzi. Domnule președinte, miniștri și autoritățile locale aici din Craiova, aș dori să vă mulțumesc dumneavoastră și predecesorilor dumneavoastră pentru sprijin. So thank you all for your support. Vă mulțumesc tuturor pentru sprijin. So how's it going, guys? Have you finished building the Job 1 B-Max? Deci, cum merge, băieți? Ați construit primul model B-Max? Okay, let's see the first new Ford B-Max. Ok, haideți să vedem primul nou Ford B-Max. So I'm going to invite back on stage our first customer. Don't worry, Mr. President, you'll get the car. President Băsescu to accept the car. Please come up, Mr. Aș dori să-l invit pe scenă pe primul nostru client, domnul președinte Traian Băsescu, pentru a accepta cheile primului model Ford B-Max pe care l-a cumpărat. Aceasta e factura pro forma. Acesta este ordinul de plată. Și acum pot să-mi iau mașina.